V-am găsit un nou vlog, fac alt cod pe Roblox, așa că hai să vedem un cod care am fost lubricată. Așa. Și mai întâi începem cu 108588 Nu știu dacă e. 966. Hai să vedem. Prima dată luptăm la casele. Aici e altă 560. Și uitați fata cute care a fost îmbrăcată. Sau ba da? Vă arăt că la haine și la pantaloni, mai întâi începem cu 65, 7, 32, 33, 0, 8, 0, 9. Uitați pantaloni. Vă arăt și bluza. Imediat. 6, 8, 0. Aici e altfel. 22. Asta e. Oh, mă scuzați. Ce mai știi? Că nu-i văd fața. Eu trebuie să plec. Cred că faceți 65, 72, 32, 73 și 20 la urmă. Și vă arăt părul. Îmi place rău că la cai eu opresc picea pe lui să cred că nu pleacă pe la mine în mașina. Iau părul și să-mi iau și aia care am avut-o eu, care mi-a plăcut. Bine, e și alte moduri, deci nu vă oblig și uitați-vă cum să... Vă arăt câteva chestioare de secrete, așa că mai bine hai să veniți cu mine și sper să vă abonați la un canal nou. Hai să vă arăt chestiilor. Un mișto. Hai să dăm bomba aici, că nu vreau să la mine. Așa. Mergeți către spital, dar faceți în partea asta, și vă arăt foarte mare un secret. Vedeți, aici e o groapă, da? Aici e săpată. Aici, dacă îmi fac, nu pot. Nici aici nu pot, deci nici aici. Deci singura groapă este asta. Ia să auziți cum îmi face. Ați auzit? Asta e monstru ăla. Asta vă arăt. Hai să vă mergeți către bibliotecă. Hai să vedeți un nou secret în bucleva. Alt secret care vă speria să nu vă speriați, dar e și Megan lângă mine. Veniți la biblioteca aceasta. Eu trebuie să săriți aici, săriți aici și luați cartele. What? Wow. Deci ați văzut că s-a deschis asta. Dar nu era deschis încă. Dar să vă mai arăt foarte mare un secret. Dacă stați 2 minute, descăresc muzeu. Mergem aici, punem cartea. Și uitați cine apare aici, uitați. Uitați-l, îl vedeți? Hai, capul meu, deci mi-e frică, nu mai dorm noapte și zi din cauza asta. În fine. Hai să vă arăt un nou alt secret în bucleva. Sper că nu vă supărați, asta e. În timp adultă scrie biblioteca care e în buclevă, nu pe alt joc. În buclevă! Aștept să mergem cu aici arată ceva de cineva i-a dat like. Să vedem dacă sunteți siguri că am ieșit de joc. Da, ar veniți aici, deci nu puteți să intrați pe partea aia, da? Cred că nu e. Veniți, stați aici.
stai acolo Veniți tu pe mine. și vă Săriți. arăt ea. Uitați Las cât de creepy îi. Deci nu vrei să cred cât de creepy îi. Stați o Și minute. trebuie să nu văd. Acolo și Vă mai arăt aici. alt secret de pe Sărită. Buhrever. Mi-e frică. Luați Aici. așa și veniți să vă arăt de pe Buhrever. Ok, s-a făcut, închidem ușa, lăsăm și hai să mergem. Luăm antena cu noi că, uitați, nu știu ce chestia asta, dar nu suport. Prima dată veniți aici, unde ceva de care ăsta, închide, dăm ceva de genul, să luăm ceva în fine. Și ăsta e al câtelea. În fine, E ceva un alt secret în Bucreva. Întâi, hai să mergem cu Mergi aici. Tadam! Vii Așa. aici, să-i dăm Luați de bun. casa care aleg eu. Casa aceasta. S-a Intrați în ea. închis. Am căzut prin iartă. Asta nu e bine. Și dau încă o dată. Spun căsuță. Hai! Spun căsuța. Și uitați ce Și- e aici. E un secret în Cât de multă, dacă i-aș da butoiul acasă. Bye!